Imediat băgați padela în barcă și cu ea la mal. Din cioc sau din spate, cu ea la mal, rugați pe cineva frumos să scoată apa și o mână aici și una aici, pe mal și v-ați urcat înapoi în ea. Am înțeles. Padela, mâna pe negru, mâna dreaptă mai strânsă, stânga mai liberă. Așa trageți și așa întoarceți. Ok. Nu întoarceți padela așa. Ok. Da? V-ați dezechilibrat padela, o puneți așa. Dacă tot stă... Cred că e ok. Nu, bine, nu așa. Așa? Da? Eu dau mai bine așa. Da? Deci invers, mă? Nu, ai tragi mai mult. Ai mai mult spor. Shit, Titanic cu iceberg. Te-ai pus la băgat, așa? Da. Da, te-ai dat și filmează bine? Bă, cred că da. Da, așa. Vei tu? Hai, ne întâlnim, Iuliana. Dai să-mi corectez. Nu mai da, nu mai da. Nu, încerc să... Ce faci, mă? Dă-mă că vrem să ne uităm la Ia vezi. Nu văd nimic. Nu vezi, da. Lasă-mă că l-am... Cred că e ok. Mi se pare că bate ca în sus. Pe loc, în spatele meu, mă fac un selfie cu voi în spate. Încercați să vă opriți puțin, să avem loc. Un pic că ne vedem mai sus. Ăla, nu știu dacă... Stai așa că vin eu acum. Gata. Nu te lovesc ca asta, că... Așa. Gata? Băi, dacă... Țeapă! Stați acolo pe poziție, că mă duc să fac un selfie. Băi, stai mă, că eu de fapt Andrei, Mihai. sunt prea departe. Da, bă. Vreau să fac și eu una. Varule? Hai, gata? Ne schimbăm și noi? Da, hai! Mai încolo! În canalul Dunăre Mare Negru. Hai, Mihai. Ia, treci în față, pune și mă o poz. Cu ce? Orice, dar trebuia să fiu eu cu partea aia.
Da, eu eram unul la cred că... Nu să faci telefon. Nu, mă. Care face poză? Stai, mă, să mă poziționez în fața voastră. Hai, mă! Ce dracu? Doamne, mă, știu ce se controlează. Fă tu acum, Sergiu Mihai, că ne-am grupat aici toți. Stai. Da, mă, că până scoate telefonul. Încep. Încep să te Florin. Ce faci, Mihai? Ce ați făcut, mă? Hai, mă, că o fac de aici, așa. Stai să mă... Stai să mă duc mai în față un pic. Am văzut lopata de 2 ori în timp. De la mine? Fă selfie și tu ca să te Să prinzi fii tu și sau tu cu 2-3. noi. Toată lumea mi le sus. S-a făcut aici zusammenkeinen, dass ich das spiele. A făcut Mihai nici nu... Băi! Am înțeles și cu scoate de pot. Scoate de pot, ai grijă de unul. Dar unde ai fost? La pouă, prăjitor. Așa, da-mi pune. Ce vii? Că dau super mult la asta și nu prind. Păi dacă dai încet. De tare sunt, da. Puneți față. Primul 11 al Belgiei începe cu Thibaut Courtois. Vitor și Tillemans sunt cei doi din fața defensivei. Cu surprize, Jordan Hughes este foarte apoi linia de Johnson și Bryant. La mijloc, numărul 12, Kieran Trippier și Loftus-Cheek, Ryan, Delp și Rose. În față au rămas Raheem Sterling și Harry Kane. Ce? Mi-aduce aminte primul 11 ale Belgiilor. A, da, le văd, da. Foarte multe schimbări și atunci Anglia a plecat în fața Italiei conducător din teren. Roberto Baggio a făcut și teren. Mi? Așa. Da, bă, eu mort, ești nebun. Și noi zic că aia 2-3 ore. 7 ore, da. 7 ore la spital. Au! Au! Auzi? Se vezi ca trică când o să ieși din asta. Că nu o să mai ai forță. Nu o să mai ai forță în picioare. A, ce bine așa, cu un picior. Da, și eu tot fac așa, ridic acolo, mă fac. Nu mai sunt prin nebun. Da. De vaporul. Titit. Hai, bate cu pana.
Ce e asta, mă? Are asta pe bine acolo. Ia-ți văzla. Văzla. Ia ține-mă un timp mai clar. Hai să lăsăm aici. Că nu mai pot, mi s-a dus că... Andrei? Andrei, ține ce? Poate căde. Ține Mihai mai lângă mine. Eu îți vin, dar... Hai, bagă și mâna în canoe și trage buretele la Pe mai. dacă bag eu mâna... Nu pot să o... Nu! Au! Te-ai lăsat pe mână. Ce ai, domnule, cum Hai mă, e? ridică-te, că am eu mâna lungă. Eu n-ajung. Trage-l mai în spate, gata. Hai că ți-am tras și eu ăsta la spătare. Ăla la spătare era ok. Tu nu ești. Mai vrei mai în spate? Dar trage și de partea cealaltă. Încerc. Gata, E bine? Nu e bine, dar oricum. e mai bine. Deci mai puteam că se ducese ăla în față. Hai, ia-ți văzut așa, e băiat că te sau ține Mihai. Stai cum i-am. Care e a mea? Ia mă de aici. Nu știu. Cu Andrei, ține de păr. Bine. Ține știu drept. Lateral. Stai în față. Gata? Bagă dracu picioarele înapoi că ne... Vezi cu vâzla. Pe nu, care făcea așa cu vâzla. Hai, mergem? Bă, te crezi în Fast and Furious? Vâzla. Stai să plecăm. Dar nu mai unde, că ai mai pe parte, tu ești pe parte. Hai, gata. Păi ți-ai chin? Să nu obosești, bă. A? Erau așa aproape. Stai, mă. Uite că vine ăsta. Hai mă, că știe mă vărul. Ele, mă, Titanic. Știe, fugiți. Asta te acolo. Hai. Am venit și eu, adică eu sunt breloc. Vrea să face singuri? Eu te rog ăsta ca coșciuc. Și tu la Ca în Mai coșugă. stau așa. Auzi? Trageți coșugă peste tine. Nu mai stau așa. Păi da, mă, da. drept și cinstiți. Am pantofii amuri. Acum înțelegi ce nu se simt picioarele. Vă îndreptați către un loc în Au, au, au. Perdeată să fie lumină, nu contează. Da, mă, frate, știi. Nu, Florine, perdeată să fie lumină, nu contează. De ce treaba ai tu? Asta e ca în fotoliu. Ea n-are treaba aia, schimbă și viteza. Da. Ahoi, capitan. Vino lângă noi și fă un selfie cu toți Hai mă, patru. fă și tu, auzi? Tu ține-l așa și Alina îl ține sus. Păi, Bă, uite așa, vărul, mai sus, mă, ridică ca lumea. așa, mă? Să fie A sau cum? Așa, mă, vărule. Fă una! Fă una! Trebuie să mă dau eu mai în spate un pic. Hai, Dade! This is Marta, înainte Marta! chema Sparta. Ah! Nu cred că ne vedem, dar e ok. Ridică telefonul mai. Da? Da? Ia Emil, că dacă capul meu nu e în poză, zic. Nu se vede de pare. Atenție, atenție. Te fut. Eu am făcut bătătură, eu. S-a și spart, adică am și făcut-o și s-a și spart. Mamă, deci dacă aș putea să înțeleg echilibru, mă întorcește, dacă că fac așa. Da, n-ai cum. n-ai. Mișcă din buri. Da, uite cum se vede la plin gaura aia, e cât chiar, știi? Zici că acum ești Cât de tare. E să... Zici că acum te naști. Zici că s-a născut din ea. Zi mă, vărule, E, nu mai e pără nas. da, de ce? A, nu, dar aia nu mai am. Singura aia restiră, da, s-a dus tot. Mamă. S-a trocat, vărul. Dar s-a dus mișto. Pe cum așa? Uite ce sunt. Bă, mai avem vreo 10 minute, nu? Care mă, 20 A trecut 45 de minute de când Dar și suntem. 40 ne-a zis băiatul, că atunci a început. A trecut 45 de minute. Am cronometru. Ulu, așa am avut eu părul în cameră. Da, Băi, eu nu mai pot, frate, mă dau în spate, nu mai pot.
Poate nu, dar picioarele pe mine s-au Pe mine spatele, aoleu, frate. aoleu, Stai, aoleu. dați-vă că se mișcă vorul. Nu mă, stai mă așa. Păsărelul, toată lumea. Bă, asta vreau să fac și eu. Hai mă, uite și unul invers. Dacă nu scap, că sunt cu stânga. Zâmbiți, bă, Florine. Doamne. Hai, și de aici încă una, că mi-a făcut și-o părul frumos. Yay! Ce ne-am listat, gata, am făcut selfie-uri, hai să plecăm acasă. Eu mai trag, mai stau. Ia uitați-mă, mă. Mă Pun retrag pe că... grup niște poze? Aș lua Ești la... pe Facebook dacă vrei. Hai fumăm o țigară așa ca barul ăsta din Hai. mijlocul apei. Ia, ai Florin. Da, eu Da. n-am. Ia uitați-mă. Stai. Știi cum e? Da. În pustie, Auzi, de Alina? totul îi mai Fii atent. 20 de lei țigară. Vezi că spun și eu asta ție, uitați-mă. cum ar trebui să stai, adică așa. Mamă. Mersi. Uite așa, Bi. Nu așa trebuie să stea, nu e Și o tu pe adevărat. așa, gata. A zis băiatul ăla clar. Asta să stea Trebuie să numai stea Așa, vine aici. Dați-mi și mie o țigară, vă În rog. lateral, Ca să fume și- ca Da, mă, să să ne poți să aliniem. ții echilibru. Că să Așa, gata. De mână în nu știu, de vreau mână să în mână, fac că toată lumea brusc o să ia. Bă, Florin, nu te mai asegi de la asta. La emoții. Ți-o aprindeai, puteai să pasezi țigările, stăteau alții, nu? Gata, boss. Vrea, Alina? Da.